Nu mai râdeți, bă, eu zic că avem nevoie de un loc unde oamenii să vină să se emancipeze. Și aici vom face activități mai mult pentru minte, mă, nu pentru corp. Bine, facem și pentru corp câteva chestii, dar ne axăm mai ales pe dezvoltarea minții, reorganizare personală, așa se numește chestia asta, dacă nu știai. Asta facem noi aici. Nu mai veniți cu prostii și cu combinații. Că am și o responsabilitate. Gata, Bobiță, eu am terminat, mă duc la șah. Ia, cum adică te duci la șah, mă? Eu am terminat treaba. Pune dracu mâna și dubutoaiele astea înăuntru acolo, nu se cară singure, mă. Ce vorbești, mă? Păi jumate, mă, eu le-am dat jos de mașină, tu le duci înăuntru, na? Pui în poartă, le pui pe casă, ce faci cu ele? Ce am făcut eu cu stegulețele? Ești nebun la cap? Le vând la suporteri, la galerii, la astea. Pe am dat 2 la băieții de la Slobozia, că a zis că vrea să fac galerie când joacă România, nebunule. Ia auzi, mă, ce fac cu ele? La galerii? Da, mă! Și știi stegulețele alea care le pune Vasile când e sărbătoare? El le pune ziua, eu mă duc seara frumos, le-am luat la andajos și a doua zi mă duc la el și zic, vezi că ți-a luat vânt tu stegulețele, dar stai că te rezolv eu. Și bam, l-am ars pe fraier, înțelegi? Și la toate sărbătorile astea câte avem noi? Avem 1 decembrie, Crăciunul, Bobotează, unul mai moldovenesc. Muncitoresc. Ba, așa și ăla, 23 august, Sfânta Maria, ești nebun, mă umplu de bani, bă, băiat. Mă umplu de bani. Și la tur ce iese, mă, la combinația asta, că nu înțeleg. Îi facem jumate, mă. Face jumate. Da? Dar tu te-ai gândit așa, Vasile, așa prostelie, să zic că, bă, a fost vânt aseară, mi-a luat toate stegulețele, ce mă fac?